Cătălina, bună ziua Bună fie. și bun venit tuturor! Astăzi, împreună cu Cătălina, vă propunem o sesiune de investigație. Tema, evident, Cătălina nu o cunoaște. Sper să nu fie o temă șocantă pentru Cătălina, oricum mergem înainte. Sper să vă placă tema. Așa, Cătălina ia o poziție cât mai comodă. Pe măsură ce număr de la 1 la 3, te vei conecta cu frecvențele pe care le percepi în raport cu alegerile prezidențiale 2024 în Republica Moldova și spune ce sunt sau cine le naște. 1, 2, 3. Energia pe care o percep în jurul evenimentului este o energie de război, aș putea să zic. Imaginea care mi-a venit e cuvântul care ar descrie ar fi cotropire. Adică în spatele alegerilor care teoretic ar trebui să fie libere, văd în spatele lor o manipulare a unor forțe care vor să pună stăpânire într-un fel pe administrarea economică și politică a Republicii Moldova. Acum, eu nu știu dacă mai candidează actualul președinte, doamna, știu că este o femeie, dar îmi scapă numele, dar o văd că energia asta se izbește foarte mult de forța ei, ca și cum ar vrea să fie înlăturată din această poziție, pentru că știi că îmi vine imaginea unei table de șah, ca ultima piesă care e nevoie să fie doborâtă. Asta e imaginea și energiile care mi-au venit legate de alegeri. Bine. Merg la următoarea întrebare. Te acorzi la treiul meu cu frecvențele pe care le percepi referitor la referendumul privind aderarea Republicii Moldova la Uniunea Europeană și spunem ce percepi. 1, 2, 3. Văd că este o dorință mai degrabă a Uniunii Europene de a integra Republica Moldova la ea. Nu văd că este că cine ia deciziile în legătură cu această aderare sunt într-adevăr convinși că este un lucru benefic pentru Republica Moldova. E ca și cum ar vrea să facă pasul ăsta pentru că, într-un fel, vede anumite beneficii de a fi în Uniunea Europeană, dar simt și știu că aceste beneficii sunt mult mai
puțin semnificative decât prejudiciile pe termen lung pe care le are asupra economiei dacă va face parte din Uniunea Europeană. Sunt niște energii contradictorii. Interesul este mărit din partea Uniunii Europene? Da, asta e percepția mea. Interesul este mult mai mare din partea ei. Care este acest interes? Care este scopul? Imaginea care îmi vine este cea a acapara într-un fel tot ceea ce se mai produce la nivel de cultivare a pământului. Deci văd, e ca și cum partea asta de agricultură este cea vizată. E ca și cum ceea ce se obține din producția de pe pământul Moldovei are o calitate foarte ridicată și într-un fel nealterată, îmi vine să zic, față de ceea ce se întâmplă în partea occidentală de agricultură, care este, o văd, și cum ar fi un laborator chimic, mi apare. Contaminată, da? Da, contaminată, exact așa. Dar... E ca și cum Republica Moldova ar fi un juvaier de lucruri, de produse care nici măcar, care sunt într-un fel neprețuite prin calitatea pe care o au. Neprețuite de cine? Neprețuite în sensul că nu au o valoare atât de mare pentru piața care ar fi în vest. Mai percep ceva referitor la acest referendum? Mai văd niște exploatări de metale sau, nu știu, de niște zăcăminte care nu-mi dau seama ce fel de metale, dar știu că simt că într-un fel sunt urmărite pentru că sunt foarte rare și parcă ar viza și deținerea cumva a monopolului pe aceste exploatări, dacă ar fi în Uniunea Europeană, ar face cumva să devină parte din proprietatea comună a Uniunii Europene. Bine, o să ne mai întoarcem la această întrebare și acum, la 3, te acorzi la companii electorale ale participanților și spune pe cine reprezintă ei? 1, 2, 3. Văd că unii dintre ei chiar reprezintă interesele poporului. Adică chiar sunt
într-un fel, reprezentanții poporului și vor să conducă țara într-un mod benefic. Dar, deci nu știu, mie îmi vin 4 personaje la mână. 4 pretendenți? Da, 4 cumva, nu știu dacă sunt toți, dar e ca și cum 4 sunt cei care au de spus ceva în campania asta. Mhm. De fapt, sunt 2 principali, deci o văd iar pe doamna asta, deci văd un bărbat și o femeie. Doamna Sandu. Așa, doamna Sandu, da. Da. Și deci o văd pe ea și pe un bărbat, iar încă 2 îi văd susținând acest bărbat. Deci în total sunt cumva 4, dar ăștia cei 3 îi văd ca și cum ar face o echipă, O echipă. adică cel care candidează efectiv este, că trebuie să fie o persoană, Mhm. dar în spatele lui văd sprijinul, Este o înțelegere, da? o Este înțelegere, da, un fel de o mișcare de coaliție, cal, da? ceva. Da, ceva de genul ăsta, adică e ca și cum interesele care sunt în spatele lor, în spatele lui, sunt altele decât ceea ce se arată pentru a ajunge în funcție. Deci în momentul în care ar ajunge, ar fi doar ca un pion și de fapt, în spate ar fi interesele celorlalți 2. Parcă așa. Ce forțe sunt implicate în aceste companii electorale? Forțe. Mhm. Sunt careva forțe care nu sunt din Republica Moldova. Sau interese. Da, deci e interesant că persoanele astea 2 pe care le văzusem inițial, acum mi-apar că una dintre ele ar fi pe interesele Uniunii Europene și celelalte pe interesele Rusiei. Dar este foarte ciudat pentru că cei 2 care cumva sprijină candidatul acesta nu știu unul de altul și e un fel de nici nu pot să-i zic luptă, un fel de când unul are mai multă influență, când celălalt are mai multă influență, când unul susține mai mult, când celălalt susține mai mult. E așa ca un taler care tot timpul este într-un balans. Și văd că cel mai mare modul prin care influențează cumva susținerea este cea legată de financiar. Așa. Atât îmi vine ca informație aici.
Mai vizualizezi? Nu, atât. Bine. Urmărește aceste companii electorale în metafizic și spune ce percepi sau vizualizezi? Percep două energii total diferite. Adică văd, simt cumva energia doamnei Sandu foarte puternică și foarte focusată. O văd că și-o simt ca pe un stâlp, efectiv ca pe un stâlp care nu poți să-l dărâmi. Și văd și asta este și ceea ce văd în campanie, adică totul este foarte clar, transparent și vertical. Iar pe de altă parte, văd e ca și cum ar fi o amestecătură de energii care se prezintă în cadrul manifestărilor electorale, care sunt adaptate în așa fel încât să se grefeze cumva pe masele care sunt prezente. Adică văd în momentul în care aceste întâlniri sunt în orașe mari, cumva, sau la nivel național, atunci se merge pe un anumit discurs electoral. În momentul în care sunt adresate unor mase, să zic, la un nivel intelectual și de înțelegere, este un alt discurs electoral. Este ca și cum ar da fiecărei categorii de alegători, care este foarte bine definită, ceea ce vrea să audă. Da. Adică, pe de-o parte, văd principiile astea foarte clare și bine definite a doamnei Sandu și pe partea cealaltă văd o adaptare cumva și la ceea ce are de auzit electoratul și așa, hai să vedem ce să le mai dăm ca să-i amăgim, știi? Cam asta e energia. O campanie nu chiar curată, se poate spus, da? Curată ea într-un fel, mai manipulată. Manipulată. Ascensezi pe linia temporală la data de 20 octombrie 2024 și la 3 îmi spui ce vizualizezi pe planul fizic în timpul desfășurării alegerilor și referendumului 1, 2, 3. Văd exact aceeași imagine care am văzut-o înainte. Exact. Cele două tabere cu același tip de energii. Și văd partea aceasta care vedeam a candidatului masculin,
O văd foarte agitată. O văd ca și cum simte că nu are Șanse, da? șansă, da. Adică cumva și văd că se încearcă niște manipulări cumva. Mai chiar la vedere, adică e ca și cum nici n-ar mai conta dacă se știe sau nu se știe, important este să se câștige. Energia este a celor care o susțin pe doamna Sandu, este foarte, foarte, da, pot să zic, este ca și cum totul este Corect? corect, da, Mhm. corect. Iar în partea cealaltă eu, Murdărie. da, Să fie mai clar, vor fi careva manifestări, provocări în timpul acestor alegeri? nu văd să fie la nivel de manifestări mari, să zic, și la vedere, văd doar manifestarea asta și vânzoleala în tabăra asta care Mhm, mhm, încearcă să câștige cu orice preț. mhm. Dar nu o văd să fie manifestări, adică cu intervenția a poliției sau ceva, Mhm. nu. A organelor de ordine, Da, da? așa, organelor de ordine, că nu vedea. Ce se întâmplă pe plan metafizic în momentul desfășurării alegerilor și a referendumului? Exact aceleași două tabere le văd. Mhm. Mm, dar este ca și cum ele între ele nici măcar nu ar interacționa. Este ca și cum s-ar desfășura două acțiuni diferite în același timp. Adică o parte care este foarte curată, dreaptă Mhm, mhm. și așa, și o parte Nu au nimic comun. nu au, exact, nu am nimic comun. Mhm, Este ca și cum ar fi două acțiuni diferite, în mhm. două perioade diferite. Deci fiecare e cu acțiunea Sunt proprie, careva cumva. susțineri Susțineri. mhm, la nivel metafizic. Și negativ și pozitiv. Nu mi-apare. Mhm, Este ca și cum, știi, ceea ce este jos este și sus. mhm. În cele două tabere, exact așa este ceea ce văd și în plan metafizic și în plan fizic. Va câștiga actualul președinte al Republicii Moldova, Maia Sandu, la alegeri. Cum percepe această informație? Eu o percep adevărat la momentul de acum. Mhm. Poți percepe din prima fază? Va lua procentul necesar? Da. Așa. Deși vor mai fi niște procese după prima fază, în sensul
că vor fi niște contestații, Care vor fi da, deci nu cercetate, da? cercetate, dar eu percep că așa va fi din prima fază. Mhm. Va vota populația pentru intrarea Republicii Moldova în Uniunea Europeană la aceste alegeri. Deci informația care îmi vine mie este că într-un procent foarte mic, pentru că în mare parte populația este dezinformată, adică au informațiile clare despre ceea ce se întâmplă dacă se aderă la Uniunea Europeană sunt foarte puține și este ca și cum nu ar vota pentru că nu știu în ce se bagă, pentru că n-au informațiile clare, îmi vine să zic. Mhm. Nu văd că se va îndeplini procentul ca să se producă. Va fi activă participarea la aceste alegeri. Nu prea puțin. Adică văd un număr destul de mic de oameni Mhm. care participă la alegeri, dar văd uh, o, o, un număr mai mare de oameni care participă pentru alegerea președintelui decât cei care participă la referendum. Este ca și Mhm. cum mai mult interesează ceea ce se întâmplă cu țara lor decât ceea ce se vrea din partea cealaltă. Mhm. Observă starea politică și economică din Republica Moldova după aceste alegeri și spune ce percepi. Și mie informația care mi-a venit a fost că va fi înfloritoare. Văd niște mișcări din partea celor care din tabăra adversă, care cumva vor să submineze modul de a conduce a celorlalți foști candidați, dar nu, văd că pe termen lung, adică eu așa cam în 5 ani, văd că se va produce o stabilizare, o creștere. E ca și cum ar fi mai mult pe picioarele ei. Cum se va dezvolta relațiile dintre Transnistria și Republica Moldova? Cum le percepi? Mm, Din partea Transnistriei văd un fel de energie de luptă, de război, e ca și cum ar vrea să intervină, să pătrundă în spațiul Republicii Moldova, dar nu reușesc, adică este foarte la nivel atât politic cât și la nivel de organizare a
procesului prin care se asigură stabilitatea la graniță, nu se reușește. Această activitate este dictată din partea Rusiei? Nu. Mhm. Care va fi situația geopolitică a Republicii Moldova vis-a-vis de agresiunea Rusiei asupra Ucrainei? Văd că își va menține statutul de a fi independentă și de a nu lua parte de nicio parte, cumva, în acest conflict. Se menține Independentă. neutră? Da, Neutră? da. Rusia va încerca să agreseze și Republica Moldova? Nu la nivel fizic, să zic, adică militar fizic. Va încerca cumva prin resursele care vin din Rusia spre Republica Moldova, dar nu văd că va reuși. Nu așa cum și-ar dori. Cum se va dezvolta aceste relații dintre Republica Moldova și Rusia pe parcurs? Deci văd din partea Rusiei un foarte mare interes asupra Moldovei din punct de vedere al poziției ei pe care o ocupă, da, poziției geografice, dar văd că în timp își va pierde interesul pentru că nu reușește și își va redirecționa strategia spre alte teritorii, cumva, mai la sud, nu știu ce e mai la sud. Mai la sud de Republica Moldova, știu cum e. Nu pot să nu întreb cum se va dezvolta relațiile dintre Republica Moldova și România. Deci le văd înghețate. De care este motivul? E ca și cum România nu consideră că niște relații politice cu Republica Moldova îi aduc beneficii. Să fie într-adevăr așa? Asta percep. Deci asta e senzațiile pe care le am. Este careva influență din afară? Acum că ai întrebat, da, simt că sunt niște
restricții pe care România le are din partea Uniunii Europene. Din cauza neaderării, da? Republicii Moldova la Uniunea Europeană, la Da, e ca și cum frânarea procesului. Da, e ca și cum știi până aici e granița. De acolo tu nu ești cu mine. Ceva de genul ăsta, știi? Mhm. Dar, dacă dăm la o parte politica, relația, cum se dezvoltă? Economică, culturală, Văd un mai mare interes din partea Republicii Moldova către România decât în decât sens invers, da? invers. Mhm. Dacă ascensezi la 20 de ani, pe linia temporală, se menține această tendință? Mai nu știu, eu văd un război în toată Europa. Vrei să ne spui mai mult? Ce percepi? Deci văd un fel de... Nu este neapărat un război fizic, este o rearanjare, restructurare a întregului continent. Parcă se destructurează toate structurile care le cunoaștem noi în prezent. În încercarea de a se uniformiza, îmi vine să zic, tot continentul, adică văd și țările nordice, adică Suedia, Norvegia, toată Europa. Și Europa de Est la fel? Și Europa de Est, da, și parcă, într-un fel, această structură, să zic așa, trece mult mai departe până față de cum este acum Uniunea Europeană. Dar e o structură și o uniformizare pe care o simt și o văd cu o energie foarte grea. Adică, într-un fel, nu o văd ca și cum, nu o simt ca și cum ar fi o evoluție. Nu Ca este și cum, benefică, da? da, adică e ca și cum s-ar încerca o uniformizare la a tuturor țărilor, ca și cum ar fi un tot unitar și ca și cum ar fi conduse de o singură uh, instituție, să-i zic, ca și cum toate statele nu ar mai exista ca granițe și ca mod de organizare, nici politic, nici administrativ. Dar energia pe care o simt nu o simt una spre evoluție, spre creștere. E ca și cum ar fi un fel de control și un fel de control total a tuturor statelor, care acum eu nu le mai văd state, deci sunt toate în aceeași
Grămadă? E foarte ciudată așa senzația. Bine. Revină la aici și acum. Cătălina. Finalizăm sesiunea. Rupem toate legăturile, conexiuni de la toți, de la toate entitățile și energiile cu care am contactat. Ne curățim de toate rezidurile energetice străine din această sesiune. Ne ștergem toate urmele și ampetele energetice de peste tot. Ne ridicăm nivelele energetice și vibrațiile până la maxima posibilă. La 3 te întorci aici și acum. 1. Partea subliminală revine la corpul fizic, aducând energie, forță, potențial. Te simți liberă, împlinită, energică și fericită. 2. Corpul fizic e mai tânăr, mai sănătos, mai dinamic. 3. Ești aici și acum. Cătălina, îți mulțumesc. Mulțumesc și eu. Mulțumesc Interesant. mult. Da, mi-a plăcut mult și vreau să-ți spun că perceperea mea, simțul meu e la fel. Da, eu sper ultima parte să nu se realizeze că era... Da, oricum, tendința este clară. Tendința este clară, că cineva, careva forțe vor să ia sub control toate țările. Oricum, sesiunea referitoare la alegerile a fost minunată. Sper că o să fie totul bine. Așa sper și. Și îmi doresc să fie relațiile și mai bune dintre Republica Moldova și România și cu toate țările, să fie cât se poate de bune și economic și cultural. Mulțumim mult celor care o să privească sesiunea noastră. Le spunem la revedere, pe curând și așteptați-ne, o să venim cu alte sesiuni de investigație. La revedere, numai bine! Pe curând. Pa, pa.